Salutare toată lumea, bine v-am regăsit la al doilea episod din seria noastră de survival. Eu sunt Alex, singur, și haideți să începem. Azi este al doilea episod și începe... Butuful. Ok. Ce am făcut eu asta? Butuful. Hai să continui casa. Dacă așa. Ok, m-a omorât un zombalău. Am pins pe el de zombalău. Frate, de ce m-a omorât? Dar asta e. Stai, BRB mă funcționa. Ok, am revenit. M-a sunat un băiat. Vreau să ies afară, dar n-am vrut să ies. Oh, ce bine. Nu pot să pot. Mergi să pune portfelul. Yes! Ce bine, bine, boss. Așa, să punem. Pac, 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 pac. Puțină lumină. Stai, se facă și puțin. Da. Trebuie. Așa. Oricum, nu trebuia sabia sau ceva de genul. Nu era bună. Fac altele și gata, mare lucru. Așa că, haideți, am două chesturi. Pe bun. Dar dacă pun puțin, nu contează. Așa. Hai să ne facem un turnăcop. Așa. Așa. Dracu sau da. Îmi fac din piatră. Așa. Unde să fac din piatră niște lucruri. Am fac câteva bețe. Hai să mergem din nou, să ne facem. Ne facem o pată, târnăcop, da, târnăcop ne facem. Așa. Dacă am început. Și o săbiuță. Săbiuță. Așa. Stai, facem ceva pe scaie. Nu te pot. Scuzați că nu vorbesc, dar sunt concentrat. Așa. Acolo. Ce bine că am găsit loc de casă. Minăm. Avem o speranță să poată. Uite de asta.
Tramvaile. La la frate de la poziția 33. Așa. Vă pun serverul în descriere. Vă dau și Skype-ul meu. Bani. Există workshop aici. Work. Nu, workshop, nu, work, da, work. A, e bun. Avem. Hai, că avem 5.000 aur. Deja am găsit aur pe bune. Nici o leacă de iron. Nici puțin de iron. Puțin iron. Mergem până sus. Cred că următorul episod bagă melodie pe fundal. Și cine vrea să mă ajute cu un new intro, da, îl las să stea cu mine în casă și filmează cu mine. Cine face și un intro, vă dau Skype-ul meu. Cine face un intro, îl las să stea cu mine în casă și filmează cu mine mereu. Așa că... Și nu mint. Nu sunt ca alții nesimțiți. Eu mai mult dau. Foarte bun. Aer curat. Da. Ok, am revenit. Hai, plecăm. Avem aerul. Aerul. Hai să nu mai aerul. Că nu spun nimic. Ok, am venit. Haideți să vedem să terminăm și filmarea. Deci, repede. Așa. Haideți repede, repede, repede. Repede, repede. Ce ok. Ok, salutare toată lumea, eu am fost la Alex și să nu uitați să-mi dați un like, un subscribe și un comment. Să nu uitați, mă motivează să continui seria de survival. Eu am fost Alex, la revedere youtuberilor, ne întâlnim data viitoare. Pa, pa!